Salut tuturor! Astăzi vom efectua un zbor charter de la Otopeni la Constanța cu aeronavă de tipul Boeing 737-700 de la PMDG. După briefingul făcut împreună cu membrii echipajului, ne prezentăm la aeronavă pentru a începe operațiunea de pornire a aeronavei. În primul rând trebuie să ne asigurăm că toate switch-urile sunt oprite și începem cu panoul de sus. Avem navigația oprită, yaw damperul este pe off, pompele de combustibil sunt oprite, la fel și cross feed-ul este pe off. Bateria este oprită, Gelei Power este oprit, Standby Power-ul este pornit pe automat. După cum puteți vedea aici, Ground Power-ul este pe off, dar avem Ground Power Available, deci avem sursa de energie externă cuplată. Luminile Overhead Panel sunt pe off. Emergency Exit Light le armăm doar. Fasten Bath și No Smoking-ul pe off. Încălzirea geamurilor este oprită, Pilot Heat oprit, Anti-Ice oprit, pompele hidraulice sunt de asemenea oprite. În partea de jos avem luminile care sunt oprite, pornirea motoarelor este pe off și toate switch-urile de la aer sunt pe off. Așadar, acum putem conecta bateria. Cele două switch-uri le punem pentru a ne măsura bateria, iar cel din dreapta pentru a ne măsura ground power, deoarece vom conecta imediat energia auxiliară, generatorul exterior al aeronavei. Așa. Așadar vom porni ground power-ul. Iar acum avem energie electrică în aeronavă. Acum vom da din nou o tură peste panoul central și vom verifica toate switch-urile din nou pentru a le pune în pozițiile care trebuiesc înainte de pornirea motorului. Așadar, avem nevoie de window heat. Pornim toate cele 4 window heat-uri. La hydraulic pumps pornim doar hidraulicele motorului, fără partea electrică. De asemenea vom porni semnalele de no smoking și centură de siguranță. La componentele de aer vom pune isolation valve auto și APU bleed pe on. Iar ca lumini vom porni anti-collision light, care este acea lumină roșie intermitentă. Acum vom porni navigația, vom pune cele două switch-uri pe nav. Așteptăm până se aprinde lumina albă de online. La fel vom face și cu al doilea switch. Iar acum putem începe configurarea FMC-ului și vom urma următorii pași. Vom da click pe FMC, verificăm dacă toate datele sunt corecte, deci avem modelul de avion 737-700 winglets cu motor de 24.000. Navigația este AIRAC 1702, care este valabilă între 2 februarie și 1 martie 2017, deci este validă. Iar aici avem versiunea sistemului de operare de FMC. Vom merge la Position Init. Iar de aici vom copia ultima poziție a aeronavei la poziția de inițiere
a poziției. Iar în acest moment avionul a început operațiunea de a căuta poziția noastră actuală și de a încărca toate sistemele de navigație. Avem aici o unealtă, ducem această roată pe ultima poziție și ne arată timpul rămas până la inițierea sistemului de navigație, deci avem în momentul de față 7 minute până sistemul de navigație va putea fi folosit. Acum mergem la rută. Aici vom pune aeroportul de origine, care este în cazul nostru Otopen, Lima Romeo Oscar Papa, și aeroportul de destinație Constanța, Lima Romeo Charlie Kilo. Numărul nostru de zbor este Danubius 2616, deci Delta Bravo X-Ray 2616. Vom merge la următoarea pagină, unde va trebui să punem ruta, care este IDARU, este punctul inițial de rută, după care vom parcurge ruta aeriană M747 până la punctul Diral, care reprezintă punctul de intrare în zona terminală Constanța. După ce am pus ruta, activăm și executăm. În următorul pas trebuie să punem câteva date legate de zbor. Zero Fuel Weight-ul, care se pune automat 88,4 prin apăsarea butonului din dreptul lui. Rezerva de combustibil, care în cazul nostru va fi 6 pounds. Cost indexul, care este dat de companie, o să folosim astăzi 20. Și nivelul de zbor la care o să urcăm o să punem 210. Altitudinea de tranziție la București este de 4000 de picioare, pe care trecem aici, după care executăm. Următorul pas este verificarea acestor pagini de Climb, Cruise și Descent. La Climb se spune Economic Climb, urcăm până la flight level 210, vitezele de urcare, restricții de viteză, 250 noduri sub flight level 100. Iar la Cruise avem viteza de croazieră, nivelul optim de zbor și nivelul maxim de zbor, care este 410. Acesta este și nivelul maxim al aeronavei, doar că distanța noastră de zbor este mult prea scurtă pentru a atinge acest nivel de zbor. Așadar vom lăsa FMC-ul momentan pe pagina de progres și vom mai schimbăm diferite switch-uri pe aici. O să punem presiunea să ne măsoare în hectopascal. Ok, hectopascal. Și de asemenea vom verifica starea vremii de la Otopen pentru a ne face un briefing. Așadar, la ora 8:30 Zulu, raportul spune că avem vânt din direcția 260 cu 19 noduri, deci un vânt foarte puternic. Așadar vom folosi pista 26 pentru plecare. Cavăchei, după cum se poate vedea, nu avem nori, iar vizibilitatea este ok. Temperatura exterioară 12 grade, punctul de RO 3 grade, presiune 1008 pe care o vom afișa în avion imediat, 1008. Și cam acesta ar fi raportul. Vom merge la panoul radio. Frecvența de comunicare o vom pune 122 cu 8, deoarece nu avem niciun control de trafic activ. Iar transponderul va fi setat pe 2200 pe standby.
Așadar, acum putem, după ce avem condițiile meteo, putem selecta pista de plecare. Vom merge la Departure Arrival, vom da pe Departure în dreptul aeroportului Otopeni. Vom alege pista de plecare 26 stânga cu procedură IDARU 1 Mike. După care vom merge la Lex pentru a verifica dacă avem discontinuități. După cum vedeți, este totul în regulă și putem executa. Acum vom merge din nou la Progress. Așadar, am terminat de configurat FMC-ul avionului și mai avem de așteptat 2 minute pentru ca sistemul de navigație să fie disponibil. Până se va iniția sistemul de navigație, putem configura puțin pilotul automat. Vom pune heading-ul pistei 259, nivelul de zbor la care vom urca 210, 21.000 de picioare. Și de asemenea am uitat să configurăm ceva în FMC, este vorba de informațiile de decolare. Puteți vedea cum avem sistemul de navigație disponibil. Ar fi trebuit să mergem la N1 limit, unde lăsăm așa, este ok, și la take-off, unde vom pune flapsurile, care le vom folosi la 5 grade, și vom avea 3 viteze, V1 112, V-Rotate 112 și V2 123. V1 reprezintă viteza de decizie pe care noi vom pune acum la 105 pentru mai multă siguranță. V-Rotate-ul este momentul în care tragem de manșă pentru a decola la 112 și V2 este momentul când este viteza la care ar trebui să fim decolați, care este 123. Le confirmăm. Iar acum avem cu siguranță FMC-ul configurat complet. Ar trebui să reținem de aici viteza V2 de 123 de noduri pe care o punem în pilotul automat 123. Pentru puțin ajutor, setăm cursul la 259, capul pistei. Iar ca frecvență de navigație vom pune frecvența wireless-ului pentru pista 26 stânga. Un moment să o găsim în chart. Ok, deci wireless 26 stânga cu frecvența 109 cu 1. Vom pune 109 cu 1 și de la standby transferăm pe activ. La fel și în partea dreaptă, 109 cu 1. Transferăm pe activ. Acum putem face câteva teste. O să testăm toate luminile. Dăm acest buton pe test și ni se aprind toate luminile. Le verificăm dacă sunt funcționale. Puteți vedea că toate sunt aprinse, deci este în regulă. Oprim testul. Pornim lumina busolei. Acest switch îl dăm pentru a ne afișa coordonatele GPS. Vom pune nivelul de presurizare la 21.000 de picioare la cât vom urca. Chiar dacă el se configurează și automat, în caz de defecțiune trebuie deja setat pentru a putea comuta pe modul manual de presurizare. Acum vom testa detectoarele de incendiu la motoare.
indicațiile de lumină roșie, cât și sirenele. Și vom testa sistemul TICAS. Vom apăsa pe test. Ne vom uita pe indicatoare dacă ni se aprind câteva indicații care vor apărea în condiții de trafic. TICAS test pass. Și am primit și confirmarea audio că testul de TICAS a trecut cu prima. Acum ne vom pregăti pentru pushback. Vom porni yaw damperul. Vom porni o pompă de combustibil pentru a putea iniția generatorul APU. Galley Power îl dăm pe on. Iar acum vom porni sistemul APU, generatorul aeronavei. De pe off îl vom da pe on. Iar acum pentru câteva secunde îl vom ține pe start. Acesta a pornit în acest moment. Și trebuie să așteptăm să se încarce. Puteți vedea acest gauge care va începe să urce imediat. Avem o altă indicație de presiune scăzută la ulei. Acum începe să crească. Presiunea la ulei este ok. Și acesta se va încărca până vom avea indicația de APU generator available aici. Bun, deci acum avem generatorul APU disponibil. Încă nu îl vom porni. Și vom putea porni luminile de navigație. Le dăm pe Steady. Flight directorul îl vom pune pe on în ambele părți ale bordului. Vom arma autothrottle-ul și de asemenea vom arma VNAV-ul și LNAV-ul pilotului automat. Autobrake-ul îl vom pune pe RTO, Reject Takeoff. Bun, următorul pas ar fi închiderea ușilor. Puteți vedea că nu avem nicio ușă deschisă. Iar înainte de deconectarea surselor auxiliare exterioare, vom porni toate cele 4 pompe de combustibil și vom porni APU, iar ground power îl vom da pe off. De asemenea vom duce comutatorul de măsurare la APU gen. Iar acum putem închide toate, putem deconecta sursele auxiliare. Iar acest FMC din dreapta îl vom lăsa pe poziția de Lex. Mai facem o verificare rapidă a tuturor parametrilor. Și dacă totul este în regulă, putem iniția procedura de pushback și pornirea motorilor. Pentru aceasta vom deconecta frânta și vom împinge avionul cu viraj pe partea dreaptă. În timpul împingerii putem porni motoarele. Vom începe cu motorul 2. Vom pune pe poziția GRD.
și urmărim parametrii motoarelor. Așteptăm până N2-ul va ajunge undeva la 20-22 și pornim valva 2 de combustibil la varianta motorului 2. Putem vedea cum presiunea uleiului crește, de asemenea se consumă combustibil, temperatura gazului de evacuare crește. Iar pornirea completă a motorului se face când acest switch se resetează pe off, sare automat. Uitați, a sărit. Acum putem începe pornirea motorului 1, de asemenea pe ground. Așteptăm să crească nivelul de N2. Între timp s-a terminat și pushback-ul până în parcul regulon. Și pornim valva 1 de combustibil aferentă motorului 1. Urmărim parametrii. Avem consum de combustibil, crește presiunea uleiului, temperatura de asemenea. Cantitatea de ulei a fost verificată înainte de pornirea motorului și este în parametri normal. Și acum, în timp ce urmărim parametrii motorului, așteptăm să se compute automat pe poziția off. Bun, acum nu mai avem nicio eroare la motor, totul este în parametri normali. Următorii pași sunt pornirea generatoarelor, adică alternatoarele. Vom alege pe rând Gen 1 pentru a vedea dacă avem încărcare de la alternator și Gen 2 avem de asemenea încărcare. Python heat-ul îl vom porni. Anti-ice-ul nu este necesar deoarece avem peste 10 grade Celsius. Hidraulicele le vom porni. Vom pune L-Pack și R-Pack pe auto. AV-ul îl vom opri și vom porni cele două ventilatoare de motor și de asemenea vom porni și aerul condiționat. Iar acum putem opri AV-ul, dăm pe off și a dispărut de aici, nu știu mai este disconectat. Înainte de a pleca spre pistă, de a face rulajul, vom verifica dacă sistemele hidraulice funcționează. Vom da pe sistem și vom mișca manșa spre dreapta, spre stânga, în profunzime spre noi și în profunzime împins. De asemenea, palonierul îl vom apăsa spre partea dreaptă, respectiv spre partea stângă. Vedem că sistemul hidraulic funcționează corespunzător. Îl vom da din nou pe parametrul motorului. Vom seta flapsurile pentru decolare la 5 grade. Deci 3 poziții. Așteptăm ca acesta ca indicatorul de flapsul să ajungă în poziția de 5 grade cu lumină verde. Vom face și checklist-ul de pe manșă. Avem configurație, avem. Verificăm dacă sunt erori. Nu sunt. Fly controls verificate. Flapsurile 5 grade cu lumină verde. Nu am setat trimul. Vedem trimul pentru decolare la 4.21 trebuie setat.
noi lăsăm la 4.21, lăsăm la 4.22. Generic este setat. Take-off briefing este analizat și cabina este închisă semnalizată. Cam atât. Acum vom porni luminile de taxi. Vom decupla frâna și vom începe rulajul spre pistă. Vom rula către punctul de așteptare a pistei 26 stânga pe taxiway Charlie și Delta. Puțin stânga pentru a intra la intrare mai parcă. Avionul a plecat destul de ușor, nu este încărcat foarte tare. Trebuie să menținem o viteză de sub 20 de noduri. Viteză de transmit. În momentul de față avem 60 de noduri, puteți vedea scris aici. Așa simțim intensitatea vântului care trage puțin spre dreapta. În momentul în care ajungem la punctul de așteptare, oprim aeronava, punem frâna de parcare și oprim lumina de taxi. În condițiile de greutate ale aeronavei nu avem nevoie de backtrack, așadar vom decola din intersecția Delta, avem suficient de distanță pentru decolare. Și acum să presupunem că am primit autorizarea de decolare și vom porni luminile de landing light și runway. Cele două comutatoare de motoare le vom pune pe continuous. Vom porni lumina de strobe light și transponderul îl vom pune pe traffic alert și radar alert. De asemenea,
ne vom porni indicatorul de trafic pe display. Vom face și acest checklist de pe manșă, start switch pe continuous, pilotul automat setat, da, transponderul pe TRR, luminile de landing și strobe pornite, da, luminile de retract pornite, deci la lumină de culare avem landing și deci luminile de landing ale aeronavei Boeing 737 sunt alcătuite din două lumini fixe și două lumini retractabile. Sunt ambele pornite. Așadar vom decupla frâna, vom împinge manșa puțin în față și vom începe alinierea. Marcașele galbene. Iar acum ne vom orienta după marcașele albe longitudinale pe pistă. Vom porni cronometrul de zbor. Turăm motoarele la 40% pentru rollout. Iar acum vom împinge manșa până puterea motorului va ajunge la linia verde. V1. Rotate. Am ajuns la rotate, tragem de manșă, 10 grade. Avem positive climb, gear up. Acesta de tranziție până în tensiunea standard. Planeta planului de aterizare pe neutru. Auto brake pe off. Foarte rapid. Acum așteptăm să ajungem la nivelul 100. Ceea ce înseamnă funcțiunii de picioare după terminatul standard. Am ajuns la nivel de zbor de 100. Așadar, motorul de lumină. Motorul de lumină standard și deconectăm
Avem raportul de vreme de la Constanța până la ora 9:30. Vânt 190 cu 17 metri. Așadar, posibilitatea de motorizare este 18. Vizibilitate și nori. Ok. Temperatură 12 grade. Presiune 1001. Acum urmează să ne uităm pe hartă. Și să vedem ce procedură putem folosi pentru apropiere pista 18 de la punctul Iran. Așadar, ca start, ca rută de apropiere, pentru pista 18 avem procedura de RAL 5 Charlie. Iar ca procedură de pistă avem POR pista 18, de la sistem de ARS. În primul rând vom introduce aceste date în FMC. Vom merge la Departure Arrival la Constanța. Vom alege VOR pista 18 cu Diral 5 Charlie. Dacă este ok, vom avea nevoie de o tranziție de la backup, deoarece este reconectată. Vom introduce VOR 18 cu tranziție de backup pe Diral 5 Charlie. Iar acum puteți vedea că este conectată. Vom executa. Ar trebui să nu se calculeze și punctul la care trebuie pe coborâre. Este acesta coborâre. Bară 2 înseamnă top of the center. Vom merge la descent, la forecast și vom pune nivelul de tranziție de la Constanța care să vedem cât este. Deci altitudinea de tranziție este 3000. În condițiile actuale de presiune, nivelul de tranziție ar trebui să fie cu 1000 de picioare mai sus, deci nivelul de tranziție 40. La procedura de VOR 18 vom folosi frecvența VOR-ului de la Constanța 112 cu 7, care ne vom pune chiar pe activ. 112 și curs 180. Altitudinea la care trebuie să intrăm pe procedura de vioare este de 2000 de picioare. Deci până la punctul backup noi trebuie să fim la 2000 de picioare. Asta trebuie să fie așa setat. Picioare, dar o să manual pentru a fi acoplat 2000 de picioare.
sunt câteva informații, avem ultimul punct de care a trecut, este Togo. A trecut de sport 0 la ora 9:59 Zulu, un nivel de combustibil de 300 de litre. Urmează punctul Bidaru, în 5 mile. Timpul estimat de sosire la Idaru este 10 minut, cu un nivel de combustibil 8. După Idaru urmează punctul Giral, avem 30 de mile la ora 10:06 în Zulu, cu nivel de combustibil 7-9, iar în final avem ultimul punct, care este chiar aeroportul Constanța, la 85 de mile, la ora 10:19 Zulu, cu nivel de combustibil 7400 de litri. Aici mai ne arată distanța până la Ogorite, nivelul actual de combustibil, vântul. De asemenea avem mai multe informații referitoare la poziția noastră actuală, vântul de coadă, vântul lateral, temperatură exterioară, minus. Diferite repere. Bun, deci acum ne apropiem de top of descent. Haideți să efectuăm checklist-ul de pe marș after takeoff. Air condition and pressurization set. Start switches as required off. Landing gear up and off. Auto brake off. Flaps up low light. Altimeters set. Și acum vom începe checklist-ul de descent. În primul rând trebuie să setăm altitudinea de aterizare, care o găsim pe chart. Nivelul pistei 353, deci vom pune 355. Deci am setat. Anti-ice as required off. Approach briefing and fuel discutat. Viteze și nivele de zbor verificate și setate. Punem autobrake-ul pe poziția necesară, în cazul de față poziția 1 și punem altitudinea la care vrem să fim inițial, este nivelul de zbor 6. În momentul în care avionul va trece peste top of descent, va începe automat coborârea. Dacă am fi avut controlul de trafic activ, înainte de a șede la top of descent, vom cere acestuia să începe coborârea, așa ne va spune la ce nivel ați fost. Tocmai am ajuns la top of descent, au acabat marșa să ajungă jos, nivelul motorului scade. Avem indicație pe display cu panta de coborâre. Acest rom trebuie să stea pe mijloc pentru a coborî corect.
viteza crește față de lăsa pe care trebuie să avem. Dacă trebuie să avem este indicația de clasă de nos. Să ne avem scrisă nici 6 vom putea folosi spoilerele care sunt niște flapsuri care se ridică pe arică. Tragem până în dreapta, viteza începe să scadă. Scade viteza așa să scadă. Așa pe start, vreau că cer Titan. Și de așa de potențial de folosi. Să facem și de cade, ca să o stăm și de ce. Și ca să o stăm și de ce. Pentru approach, altitudini setate și verificate, instrumentele de apropiere verificate și setate, standby AD selected. Ancovorul sunt nivelul 100 și s-a activat restricția. Așadar vom continua cu urmele spre 2000 de picioare și pentru că suntem sub tranziție, să punem pe spune nu se vede. asemenea, procedura VR 18 ne indică și o atitudine de decizie. În cazul nostru este
680. Barometru. Când ajungem la 10,6 mile față de IOR, vom începe coborârea spre pistă. Iar până ajungem la decizie, ar trebui să avem pista la vedere.
facem și un briefing în caz de aterizare, pe ce taxiway vom evacua, sunt pe pista 18, vom evacua pe taxiway Bravo. Celelalte taxiway-uri sunt închise. Stăm la 11 mile față de Newark. Avem și pista la vedere. Așadar, la 10,6 mile vom începe panta spre pistă. Vom menține undeva la 600-700 de picioare pe minut. De acolo vom pilot automat. Mergem așa în jos, avem pista la vedere. Prima la loc. Pentru că este foarte puternic. approaching minimums. Minimums. Aterizăm. Am conectat și autothrottle-ul. Așadar vom efectua pe taxiul Bravo. Coborâm spoilerele, acoperim TP-ul, coborâm flaxurile, oprim cronometrul.
Avem taxiul Bravo în partea dreaptă. Și conducem frâna. Eliberăm pista. Urmă marcat cu galben. Oprim pornirile de taxi, oprim linia de aterizare. Oprim APU-ul, oprim secțiunea laterală, oprim linia de scrub. De asemenea, transponderul îl pune pe stand-by. Oprim și fly directorul. Resetăm decizie, oprim DMI-ul. Dacă mă rulați spre un stand, când intrăm pe linia stand-ului, putem opri linia de taxi, putem deranja marșalul. În cazul de față nu sunt invitați de marșal, așadar vom menține linia galbenă și vom opri la linia galbenă transversală. În momentul în care oprim avionul, punem frâna de parcare, pornim APU-ul, deconectăm luminile de frână și no smoking și oprim motorul. Așadar, motoarele s-au oprit, rămânem pe generatorul APU. Putem opri navigația, iau damperul, pompele de combustibil, window hit-ul, pilot hit-ul, hidraulicele, tot ce ține de aer, luminile. Iar acum vom cere conectarea ground power-ului și de asemenea vom deschide ușile necesare. Avem ground power available, pornim ground power-ul, dăm switch-ul acesta de măsurare pe ground power, avem tensiune și putem opri APU-ul. Resetăm timpul, dăm pe 0. Presupunem că onboarding-ul este complet. Închidem ușile. Și pentru a opri aeronava se va deconecta ground power-ul. Se va opri bateria și se va opri emergency light. Și cam asta este, sporul nostru este complet, putem părăsi cabina. Vă mulțumesc pentru vizionare și sper că acest tutorial v-a fost de ajutor.